Adevărul a fost omorât acum 2000 și ceva de ani. În procesul intestat lui Iisus. Fii atent. Iisus îl ajută pe un orb să vadă. Că e adevărat, că nu e adevărat, nu mă interesează. Ca preoții să pot să-l scoate excroc pe Iisus, îi aduce pe părinții orbului, care susțin în instanță că nu e adevărat, fiul lor n-a fost niciodată orb, să prefăcea. Mai înțeles? Deci iată cum lucrează justiția ca să câștige. Și acum mă reîntorc la dreptul roman. În dreptul roman și în dreptul pe care l-au creat romanii, există o sintagmă, se învață în anul întâi la drept. Textus uno, textus nulla, da? Adică un singur martor e ca și când ar exista. Deci, practic, eu, dacă am un singur martor care susține ceea ce susțin eu și celălalt aduce 3 martori, nici nu contează dacă sunt mincinoși. Justiția care e legată la ochi, conform dreptului roman, cui îi face dreptate? Și atunci te întreb eu, că am spus că dau un șoșoacă, da? Deci șoșoaca, asta e specialitatea ei. Asta de ce nu o spune? De ce nu o spune că dreptul nu e drept, că e strâmb? Că de 2000 de ani dreptatea a fost omorâtă? Și acum cine dracu mai vrea să aibă șansa lui Iisus să fie răstignit? Și atunci, că vezi, și tu ai spus că a început să-ți fie frică de oamenii lui Baraba. Ce înseamnă Baraba în ebraică? Fără tată.